Bine ați venit la Doza Zilnică de Sport, alături de Alexander Florescu. Astăzi v-am pregătit un program foarte special pentru doamne și domnișoare care sunt însărcinate. Haideți să vedem împreună ce tip de antrenament am pregătit pentru voi. Un program de tonifiere și de menținerea tonusului muscular este format din 6 exerciții, timp de 30 de secunde fiecare exercițiu cu 15 secunde pauză între ele. Foarte important la fiecare exercițiu să inspirăm și să expirăm, să ne obișnim cu respirația pe durata sarcinii, spatele să fie drept, tot timpul mingea este pe spate, o rulăm în momentul când coborâm foarte puțin, în așa fel încât să nu punem presiune mai mare pe lombar. Nu uitați pe durata sarcinii să lucrați și partea superioară a corpului. Spatele să fie drept. Brațul împingem către tavan. Nu uitați să schimbați brațul după ce executați acest exercițiu. Acest exercițiu ne ajută pe durata sarcinii să învățăm să respirăm și să întindem foarte bine musculatura spatelui și să o relaxăm. Strângem mingea cu interiorul tălpii. Acest exercițiu este benefic pentru zona inghinală a picioarelor. Pasăm dat înapoi și ducem brațele deasupra capului. Nu uitați să nu neglijați zona superioară. În acest fel lucrează și fesierul, și abdomenul, dar și brațele. Bazinul să fie tot timpul sus, ridicat, iar brațele le unim în fața pieptului. Din experiența mea ca antrenor, am întâlnit femei însărcinate care au dezvoltat la rândul lor crampe musculare și de aceea este necesar să le oferim o doză optimă de magneziu.